Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la primul nostru episod din seria noastră de Tourist Bus Simulator. Este primul video care îl postez cu Tourist Bus Simulator, așa că dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați mie un like acolo, un share și un coment. Astăzi mergem să ne luăm autobuzul nostru second hand de la firma MAN, care nu e chiar nou, e second hand, de la mâna a doua, pentru că nu ne-au ajuns banii să ne luăm unul nou. Eu mai am două autobuze, alea sunt nouțe, de la Scania și MAN, dar alea le folosesc ca angajații mei, așa că aș fi vrut și eu să-mi iau un autobuz, să nu tot circul cu jeepanul ăsta frumos, să muncesc și eu să fac niște bani. Așa, opa, dacă îmi zice pe aici. Așa că mergem și noi să ne luăm autobuzul de la MAN. E destul de ok, trebuie să-i facem service, să-l spălăm un pic și ce mai avem? Și să-l vopsim. În rest, e totul ok. Îmi place așa cum arată autobuzul ăla. Mergem acum și-l luăm și vi-l arăt. Hai. Mersi. Thank you, băiatul. Să ne mulțumim. Noroc bun! Mergem frumușele, cam nesimțit traficul pe harta asta, așa, asta nu prea îmi place. Că ba fac accident fără să dai în ei, ba claxonează, e enervant un pic. Hai că nu mai avem mult și ajungem la unde trebuie să ajungem noi, la autobuz, aici la MAN. Hai că nu mai avem mult. Asta e harta, dacă vă interesează, de pe Tourist Bus Simulator. E foarte mare, foarte frumoasă, foarte elegantă, foarte detaliată chiar. Așa că hai să mergem rapid după autobuz. Mamă, dar ce dea praf pe aici. Stați să vedeți că îmi plouă, ce mașinile din spate, ce te stropesc pe geamuri. Stropesc geamurile și trebuie să le curăți instant. E șmecher joculeț, oricum, îl găsiți pe Steam, e vreo 32 de euro, 30-32 de euro. Mie mi-a plăcut la nebunie, îmi place să-l joc, îl ador, nu am ce să vă zic. Să mergem să vedem cum arată autobuzul ăla, că mor de curiozitate. Voi ce mai faceți, ce mai ziceți, cum sunteți, cum e în carantină? La mine e foarte nașpa, mă plictisesc rău. Și chiar că m-am plictisit la culme. Nu uitați că în descriere aveți link-ul către Instagramul, Facebook-ul și Steam-ul meu. Urmăriți-mă acolo, dați-mi un follow pe Instagram. Și cam asta e. Opa, ce-a făcut Poviță, bă, te sui pe parapet. Băi, ciudat, se conduce ciudat jeepanul ăsta. Țin să menționez că joc un volan Logitech G920 și am și schimbător la el, dar nu prea îl folosesc, că în jocul ăsta nu prea merge cu schimbător. Țin să menționez. Ok, hai. Mersi. Mersi, Boco. Afeotule. Ok. Hai că aproape am ajuns. Ups. Hai, băieții mei, hai. Hai, Bocu, mă lași? Mă lasă, Bocu. Hai, bă, băgarilor, treci odată. Bă, dar cine mașini cu ce apucă pește de 100 și 1000 de mașini, că mă nervează. Mă bag și eu ca animal, uite așa, fără să mai semnalizez ceva, uite așa, mă. Ei se bagă așa, dar de ce nu mă bag și eu până la urmă? Bă, măcarilor. Deci pe asta cu audile lui cu tot.
Mișcă-te! Hai să băgăm un pic de benzină, că prea mai avem. Mai ales dacă am mers noi cu jeepanul ăsta, da? Mamă. Serios că nu bag benzină în asta? Să n-am nevoie de benzină, serios? Nu-i mai pentru autobuzist? What? Nu mă las să bag benzină în asta? Stai, ce naiba, e electric? What the fuck? No, nu merge, e ciudat, cred că ăsta e electric. Merge, nu merge pe... Nu merge deloc pe benzină. La autobuz mergea să bag. Hai, Buculeanu, hai. Mersi, mersi. Ia-ți familia ta. Animalul, bă, că mi-a ieși piciorul în el. Până la urmă m-a lăsat de tot. Doamne, ce animal. Asta zicea mea, păi nesimți traficul, mă, pe jocul ăsta e nesimțit rău trafic. Ca și în viața reală, pot să zic. Băga mi-a și piciorul. Dă-i, rupe! Bă. Hai că am ajuns, în sfârșit, Doamne ajută. Am ajuns și unde trebuie. Oprește tu, că la o dată mine. Aici la porte, de obicei firma de la Man. Băi, ești prost pe aici trebuie să mă. Ha, deschide poarta, creștine. Thank you. Bă, vedeți pe undeva pe autobuzul meu? Ia acum se aude pe aici, băga mea. Bă, îmi vedeți autobuzul? A, uitați-l la acolo, bă, băi, oameni. Să-ți dau dinăuntru, că se aude cam tare și mă... Îmi seacă capul. Hai, să parcăm aici în parcare ca niște mafioți, închidem luminile, poziția, adică. Dăm înapoi. Op! Și era să-l ating un pic pe ăla, un pic. Ok, ne parcăm și noi aici, dăm... Bun, gata. Hai să ne vedem nou la autobuz. Ia uite-l, bă, cât e de șmecher, bă, nebunilor, bă, de când așteptam treaba asta. Nice, nice. Wow. Wow. Nice. Wow, ce cum pornește. Prindem și noi poziția doar și hai să închidem. De aici se închid și se deschid ușile dacă vă interesează. Bun. Am 100 și 1000 de comenzi, da, uite, am aici am bordul. Aici am să prind, să sting luminile. Hai să prindem poziția doar. Avarii. Lumini pe interior am ce vreți, uite, frână de mână. Am lumini pe interior, cum am zis, uitați dacă observați. Geamul să mi-l deschid, uite de aici. Hai să ne-l deschidem să stăm ca mafioții, bă, nebun. Am clima acolo jos, hai să mergem așa cu geamul deschis. Mafia română. Hai să-l mergem cu el acasă. Hai să pun pe minimap. Pe mapă să ajungem și noi acasă, așa, bă, pe barosă. O să dureze ceva până aici să ajungem la ei, bă. Nu cred că închid geamul, se aude cam mult zgomot, nu-mi place. Așa, așa se face. Atât, nice. Bun. Hai să o tulim ușor. Mama mia. La găți pe ăla, cred că la găți, că s-a foarte mare autobuzele. Nu, la găți. Greu de trecut cu autobuz. Păi greu ca cu tirul e mult mai ușor, parcă. Și să bag o viteză. Așa, hai să o prindeți, dăm un pic joculețul mai tare motorul. Audio, voce, efecte. Master volume, ok, îi dăm un accept. Așa. Se aude totul bine. Hai să luăm încoace. Pe asta, bă, trebuie să ne mai mapăm butoane. Hai să-mi bag. Hai că dau înapoi. Ne băgăm ușor, ușor de tot. Ah, ce-am agățat. E greu, mă, cu autobuzul pe străzi. E foarte greu pe străzile astea. Hai, treci, aude. Bine că mă lasă ăla, că... Nașpa pe aici.
Perfect, nice, bun. Mergem în față. Merg un pic cam ilegal pe toate benzile, la ce să fac, asta e. Dacă e prea mici străzile, prea multe mașini și prea mare autobuzul, ce pot să fac? Da, hai să ne oprim aici, Oleac, să vedem dacă avem benzină. E cam ilegal pe aici, dar na. Cum v-am zis, văd că numai la asta merge să punem. Hai să lăsăm să umple. Ce greu să umple, are mulți litri. Da. Bine că nu ne ia chiar așa mulți bani. Bun, atât. Hai că nu a găsit nimic, că e bine, bine, bine. Până aici mi-a fost. Am scăriat o leacă, ce să-i fac? Am fost atent. Nu se observă, vedeți, vedeți treaba. E totul bine. Scăriat o leacă l-am atins. Hai, treci, mă. Treci, că n-am pe unde să trec. Ce nenorociți. Bă, lasă-mă, bă, că am pus odată. Trebuie să mă bag și eu așa. Perfect. Bun, hai că am luat-o bine pe asta. Trebuie să merg pe toate benzile, dacă puteți să vezi așa ceva. 50 la oră, mi-e ajută cu 50 la oră. Cât mă grăbesc. Mi-e ajută cât avem. 52, pui mei. Opa, iar am săcat farul. Da, probabil doar l-am zgăriat, că doar se vede, știu, întotdeauna. Nu se observă, tot la fel. Las că oricum e second hand, așa că trebuie să mergem să-i facem service, așa că nu-i problemă deloc. Doamne ferește, nu iau o mașină înainte, că aia am încurcat-o dacă o iau. Am de plată la greu. Și aici, nu știu ce fac muncitorii mei, să dăm o leac pe banda de urgență, să vedem ce fac ei. Ok, nu mai știu de pe ce se porneau avariile. De pe capa? De pe capa sus. Ok, de pe H e clax. Pe N. Bă, bunica mai știe de pe ce porneau avariile. Stai lumina interior, T, Y-ul să... Bă, ești nebun, dacă zic că nu mai știu. Dați așa un pic să dau aici la setting, controls, noul man, unde-i? Cred că ăsta-i, da, ăsta-i. Și unde avem noi indicator, ok, unde ești, bă, nebun? With fill break, retarder down, ok, asta trebuia să-mi pun și retarderul la vale, că... Bă, ești stricat la cap, nu-l văd. Dacă zic că nu văd acum. Ăsta, butonul 6. Care butonul 6? Butonul 6 de aici? Bă, ceea ce ești stricat la cap. Dacă cu un episod ăsta să-și configurăm butoanele pentru noul camion. Camion, doamne, doamne. Noul... Era zic tractor pentru noul autobuz. Indicator... Ăsta ar trebui. Hai să-l mapăm. Pe ăsta, pe Logitech J-Hov G920, dăm așa. Îl mapăm pe ăsta. Atât. Mai dăm o tură. Așa și dăm accept.
Ești prost, ori merge. Ba da, merge, gata. Da, aici pe avari. Bun, hai să ne uităm la ce fac oamenii noștri. Au curse, băieți, ok, bine, calendar, aici vreau să uit. Suntem, e bine în 2020, pe 3/8, atunci suntem în 2020, ok, mergi așa. Până mă, am uitat în aici voi la contact, ok, la Spotify, mă știu, ne-au răsmalt. Da, deci băieți ăsta treaba, ok, Angie? Bun, băieți fac treaba, e bine. Am avariile, ne uităm în oglindă, vine unul, așa că îl lăsăm. Al doilea pe pandai, la alta să ne băgăm. Bun, așa, e bine, totul bine pe aici. Stai un pic. Da, băieți ăștia scol mea cu mesajele, în fine, nu mai zic nimic. Bun. Dacă am stau pe banda de urgență și am uitat că filmez și videoclip. Mă scuzați. Dar cred că aici se încheie, așa că nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut și vreți să mai continuăm. Un like, un share și un subscribe. Iar până data viitoare, eu v-am salutat.